și al Sfântului Duh. De va fi ochiul tău curat, tot trupul tău va fi luminat. Iubiți credincioși, credincioase, astăzi, în duminica a treia după coborârea Sfântului Duh, când îl auzim pe Mântuitorul Hristos spunându-le ucenicilor săi, dacă lumina care este în tine este întuneric, dar întunericul cu cât mai mult. Să înțelegem că această lumină este mintea noastră, pentru că după mulți Sfinți Părinți, mintea este ochiul sufletului. Atunci când mintea noastră se va întuneca de tot felul de păcate, atunci toată așezarea și simțirile trupului nostru vor fi întunecate. Pentru că dacă mintea noastră care ne-a dat-o Dumnezeu spre luminare și povățuire și toată fapta cea bună va fi întunecată de cele rele, atunci cu atât mai întunecate vor fi poftele trupului nostru, care știm foarte bine că lesne se pleacă spre păcat. Până oară, atunci când călătorim cu un mijloc de transport, o corabie sau orice alt fel de mijloc de călătorie, cel care conduce acel mijloc se va îmbăta și se va întuneca la minte. Atunci toți cei care sunt în corabie sunt în primejde de moarte. Tot așa, când mintea noastră este întunecată de păcate și de pofte, sufletul nostru este în primejdie și să moară prin păcate. Dacă ochiul sufletului nostru, adică mintea, va fi curată și fără de răutate, atunci și așezările și lucrările trupului nostru și ale sufletului nostru vor fi luminate și binefăcute lui Dumnezeu. De aceea, toți Sfinții, vedeți dumneavoastră, ai Bisericii noastre ortodoxe, au avut mare grijă să fie treji și veghetori cu mintea în toată vremea păzită de răutate și de păcat. Dar, nu numai Sfinții să sileau ca să aibă această lucrare, adică paza minții, ci și pe noi ne învățau amănunțit această lucrare. Pentru că ne spune un Sfânt, Sfântul Isihie Sinaitul, paza minții este calea toată virtutea și porunca lui Dumnezeu. Și cuviosul Pimene Egipteanul, nu avem nevoie de nimic, numai de minte trează. Paza minții este de mai multe feluri. Întâi, trebuie ca să păzim mintea noastră de închipuiri pătimașe. Apoi, să ne păzim mintea de orice gând păcătos și, bineînțeles, să chemăm neîncetat numele Domnului nostru Iisus Hristos în ajutor. Să ne aducem aminte neîncetat de moarte, pentru a nu greși înaintea lui Dumnezeu. Nimeni însă nu-și poate păzi mintea de gânduri rele și de închipuiri pătimașe, de nu va avea pururea în mintea sa rugăciunea neîncetată. Toți Sfinții Părinți se sileau pururea la păzirea minții, pentru că știau că fără de această lucrare nu puteau să sporească pe calea poruncilor lui Dumnezeu. De aceea, iubiți credincioși credincioase, se cade nouă ca să ne păzim mintea de imaginații rele, de gânduri rele, aducându-ne aminte de Mântuitorul nostru Iisus Hristos, care ne spune, privegheați în toată vremea rugându-vă, privegheați că nu știți ziua, nici ceasul în care va veni. La fel ne îndeamnă și Sfântul Apostol Pavel, fiți treji, privegheați, potrivnicul nostru, diavolul, umblă ca un leu răcnind, căutând pe cine să învie. Dar, în Sfânta Evanghelie de astăzi, ni se vorbește atât de frumos despre purtarea de grijă a lui Dumnezeu, despre fronia dumnezeiască. Mântuitorul Iisus Hristos ne spune atât de frumos, nu vă îngrijiți pentru viața voastră ce veți mânca, nici pentru trupul vostru cu ce vă veți îmbrăca. Apoi, ca să ne arate nouă câtă de multă grijă are pentru noi oameni și pentru toate făpturile pământului, ne spune că dați la păsările cerului, că nu se amână, nici nu seceră, nici nu adună în jitnițe și Tatăl vostru cel ceresc le hrănește. Ca să ne aducem aminte cât de mare este purtarea de grijă a lui Dumnezeu pentru noi oamenii, îl citim pe un Sfânt mare al Bisericii noastre, Sfântul Vasile cel Mare, despre cum are grijă Dumnezeu despre o pasăre numită Alcion. Pentru această pasăre, să știți dumneavoastră că Dumnezeu ține marea în loc 14 zile, pentru a nu strica cuibul făcut în nisipul mării și a îneca puișorii acestei păsări minunate. Iată ce spune Sfântul Vasile cel Mare.
Această pasăre, alcionul, are obiceiul de a-și scoate pui la marginea mării. Ea își pune ouăle în nisip lângă apa mării și le încrocește pe la mijlocul iernii, când se pornesc pe mare vânturi și furtuni care cu pornire mare izbesc valurile sale de mare. Dar toate valurile și furtunile se potolesc și se alină, când alcionul șade pe ouă în cele 7 zile după care ies puișorii din găoace. Și fiindcă și de hrană au trebuit să Dătătorul cel Mare Dumnezeu a mai dăruit acestei păsări încă 7 zile pentru creșterea puilor săi. În 7 zile puii acestei păsări pot zbura spre a scăpa de apele mării. Aceste lucruri le știu corăbierii de prin aceste locuri și numesc aceste zile zilele alcionului. Corăbierii așteaptă cu corăbile încărcate de mărfuri să vină zilele alcionului spre a porni în largul mării. Ei știu că atunci Dumnezeu ține marea loc să nu se tulbure pentru ouăle și puișorii alcionului. Apoi zice Sfântul Vasile cel Mare: aceasta ți-am pus înainte ca o lege, omule, despre purtarea de grijă a lui Dumnezeu către cele necuvântătoare spre îndemnare, ca să ceri de la Dumnezeu cele spre mântuirea ta. Căci dacă pentru o pasăre este atâta purtare de grijă, apoi ce nu s-ar fi făcut pentru tine pe care te-a făcut după chipul lui Dumnezeu. Mergem mai departe și ne gândim și la o altă pietate de care are grijă Dumnezeu, și anume aici unde mare. Aceasta este o vietate mică și de multe ori nevrenică de băgat în seamă. Dar, de cele mai multe ori el se face învățător corăbierilor, arătându-le când are să se tulbure marea și când au să vină furtuni mari și primejdioase pentru corăbii. Pentru că ei, cunoscând tulburarea mării și furtunile mari care urmează să vină, se vâră sub o lespede mică de care se prind cu piciorușele lor stând în vremea furtunilor. Când valurile mari îi clatină, ei se țin de greutatea lespedei și astfel scapă ca să fie aruncați în mare și toată să piară. Când văd acest semn, corăbierii știu din timp pornirea furtunii mari care are să fie. Și ei nu cheagă corăbile lor în larg pentru a nu se primejdui. Vedeți că niciun astrolog, niciun meteorolog nu știe așa de bine despre tulburările Pământului și ale văzduhului, despre schimbarea vremii ca ritmul de mare, pentru că nici filozofii, nici astronomii și nici meteorologii nu l-au învățat acestea, ci Domnul Mării și al vânturilor. În această vietate mică Dumnezeu a pus urma înțelepciunii sale cele mari și negri. Pentru că tot Sfântul Vasile cel Mare ne spune atât de frumos. Nimic nu este lipsit de purtarea de grijă a lui Dumnezeu. Nimic nu este trecut cu vederea de El. Toate le privește culoarea de sepulcrul cel neadormit al Lui. Lângă toți este de față cu mare destulare, dăruind fiecăruia mântuire. Dacă n-a lăsat Dumnezeu periciul de mare, afară de cercetarea sa, oare va lăsa El ale sale și nu le va cerceta? Încă vedem, iubiți credincioși credincioase, iată, purtarea de grijă a lui Dumnezeu, nu numai asupra oamenilor, ci a altor viețuitoare de pe pământ. Pentru că vedem că Dumnezeu are grijă de toate unitățile pământului, cele pe care El l-a creat. Ne aducem aminte, uneoară, și de alte două animale, dragi nouă, care sunt cuprinse în multe povestiri, mai ales atunci când noi eram copii, și anume, ursul atunci când este rănit, după o bătălie pe care o are cu alți urși sau cu alte fiare sălbatice, știe de la Dumnezeu ca să se vindece singur cu o floare pe numele ei lumânărică. Iarăși, vulpea atunci când este rănită, are pricepere și știe să se vindece singură cu lacrima de rușină a molitului. Pentru că ne aducem aminte și de furnică, pe care Dumnezeu, în chip luminat, i-a dat pricepere ca vara să-și gătească și să-și adune hrană pentru iarnă, pentru ca atunci când vine asprimea iernii, ea să nu piară. Pentru că, vedeți, ea fără renevire și cu mare sârguință își întinde piciorușele sale la lucru, până ce hrana destulată ajunge acolo în cămări ce este așezată cu multă pricepere, ca multă vreme să nu se strice. Pentru că ea taie cu unghiile ei partea ce din mijlocul roadelor, ca ele să nu coțească și după aceea să nu-i fie de folos. Și după ce scoate această parte, ea o usucă pentru ca să nu se umezească și le scoate acele
semințe în fiecare zi, atunci când ea scoate semințele afară, știm cu toții că este vreme bună și nu va veni ploaie. Pentru că atunci când ea face acest lucru, știm că nu va veni niciun nor sau ploaie curgând, când bunicile scot afară semințele, grâul sau ce mai strâng ele pentru ca să le usuce. Pentru că aceste lucruri, iată, Bunul și Atotputernicul Dumnezeu le face pentru ca să ne poarte nouă de grijă. Pentru ca să arate tuturora că dacă acestor mici vietăți le poartă de grijă, cu atât mai mult va furta omului, cel care este coroana creației sale. Ne aducem aminte de cuvintele Psalmului 103 care spun: cât s-au mărit lucrurile tale, Doamne, toate cu înțelepciune le-ai făcut. Deci, să înțelegem că purtarea de grijă a lui Dumnezeu se revarsă asupra tuturor creaturilor sale. Și precum aerul învelește lucrurile din el și apa acoperă lucrurile care sunt în ea, așa este și grija neîntreruptă și sfântă a Preaduratului și a Puternicului Dumnezeu, pe care El toate le cuprinde, toate le îngrijește, toate le duce pe calea cea bună, ca un părinte bun și purtător de grijă a toate lucrurile. De aceea ne spune atât de frumos Sfânta Scriptură în Cartea Facerii: în toate zilele pământului, semănatul și secerișul, frigul și căldura, vara și iarna, ziua și noaptea, nu vor mai înceta. Despre purtarea de grijă a lui Dumnezeu vedem și în Cartea Dreptului Iov. Acolo ni se spune atât de frumos, la capitolul 38. Încinge ca un bărbat mijlocul tău și eu te voi întreba, iar tu să răspunzi: unde ai fost când am întemeiat pământul? Spune-mi de ai cunoștință. Cine a pus măsurile lui de știi? Sau cine este cel ce a pus funie de măsurat peste dânsul? Pe ce s-au întărit stâlpii lui și cine este acela ce a pus peste dânsul piatra cea din marginea unghiului? Când s-au făcut selele, lăudat m-au cu glas mare toți îngerii mei. Am ocolit marea cu îngrădituri când se revarsă afară și când ieșea din pântecele Maicii ei. Și am pus îmbrăcămintea ei nor și când am înfășurat-o pe ea cu negură și am pus ei notare înconjurând-o cu cuietori și porți și i-am zis: până aici ai să vii și să nu treci mai departe, ci întru tine să se sfărâme trupia valului tale. Oare în zilele tale a întocmit lumina cea din dimineață și luceafărul și-a văzut rândul său? A apucat-te de aripile pământului ca să scuzuri pe cei necredincioși de pe dânsul. Oare tu ai luat din pământul lut și l-ai făcut viețuitor și l-ai pus pe el ca să poată cuvânta pe pământ? Oare tu ai luat de la cei necredincioși lumina și brațul mândrilor tu le-ai sfârmat? Oare venit au la izvoarele mărilor și umbrele adâncului le-ai umblat? Deschis sau ție de frică porțile morții și portarii iadului văzute pe tine s-au înspăimântat? Ai aflat și lățimea ce de sub cer? Spune-mi dar cum și cât este. În ce pământ locuiește lumina și întunericul ce loc are? De mă voi duce la hotărele lor, știi cărările lor. Știi când aveai să te naști cât de mult este numărul anilor tăi. Ai venit la vestirile zăpede și vestirile glinile le-ai văzut. Oare tu porți de grijă de ceasul vrăjmașului sau de ziua războiului și a bătăii? De unde este pruma? De unde se risipește austru sub cer? Și cine a gătit ploiuț, curge de ape și călea fulgerului și a tunetului? Ca să plouă pe pământ unde nu este bărbat și în pustie unde nu este foc. Iată câteva din gândurile pe care ni le transmite nouă Dumnezeu ca să ne arate mare purtare de grijă a Lui pentru noi. Iubiți credincioși credincioase, concluzia Sfintei Evangheliei de astăzi, din duminica a treia după pogorârea Sfântului Duh, este una simplă. Este ultima frază pe care noi am citit-o astăzi, la Sfânta și Dumnezească liturghie. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și dreptatea Lui și toate celelalte se vor adăuga vouă. Zadarnic ne ostenim zi și noapte pentru cele trecutoare. În zadar alergăm fără de rost după lucruri nefolositoare care pierd odată cu noi. Ba, câteodată nici somn nu avem, nici Sfintele Sărbători nu le mai ținem, nici la biserică nu mai găsim timp să mergem, nici acasă nu mai avem timp să ne rugăm, nici pe cărțile cele Sfinte nu le mai deschidem și să le mai citim, și nici de moarte nu ne mai aducem aminte, nici pe bolnav ne cercetăm, nici de
judecata lui Dumnezeu, la ea nu vrem să ne gândim. Toți dorim cât mai multe lucruri trecătoare, vremelnice. Toți visăm averi, toți visăm cinste, toți visăm ranguri, toți visăm sănătate și viață fericită. Dar, de faptele creștinești de rugăciune, de iertare, în fața lui Dumnezeu, de pocăință și de Dumnezeu, de Sfânta Fecioară Maria, de toți Sfinții Lui, aproape cu toți uităm. De aceea, vedeți, este atâta suferință, atâtea boli și atâtea necazuri sunt în lumea aceasta. De atâtea nevoie are familia noastră creștină, pentru că am uitat de Dumnezeu. Am uitat de poruncile Lui, am uitat de dragostea Lui, am uitat de biserica Lui, de mântuitoarele învățăturile Sfintelor Evangheliei, punând-ne nădejdea numai în mâinile și în puterea noastră. De aceea, mulți creștini nu ajung niciodată ca să aibă pace și mulțumire sufletească. Pentru că societatea de astăzi, din păcate, are oameni care nu cugetă cele ale Dumnezeu, ci cugetă cele ale vrăjmașului. Are oameni care vor să facă anumite lucruri și să se dărâme o instituție sfântă care este familia. O familie este alcătuită din tată, mamă și copil. O familie care dă fiecărui copil pe care îl naște ceea ce are el nevoie. Dă mânghiere sufletească, dă îndreptare, dă călăuzire pe drumul cel greu al mântuirii. Bineînțeles, toate aceste lucruri se fac cu binecuvântarea lui Dumnezeu și cu binecuvântarea Bisericii. Și în aceste vremuri, când familia este lovită din tot felul de lucruri și de tot felul de oameni care sunt depărtați de la calea cea dreaptă a lui Dumnezeu, noi trebuie să fim tari, noi trebuie să fim puternici, noi trebuie să fim aproape de credința noastră ortodoxă. Trebuie ca să căutăm în sufletul nostru, în adâncul sufletului nostru, să ne întoarcem din nou la Dumnezeu, să ne întoarcem din nou la rugăciune, să ne întoarcem din nou la lucrarea faptelor celor bune. Dumnezeu ne așteaptă să nu ne mai mândrim cu mintea noastră, să nu mai punem nădejdea numai în mâinile noastre, nici în viața aceasta trecătoare, ci numai în Dumnezeu să credem, în El să ne îndrăjduim. Lui să ne închinăm, la Biserica lui Hristos să mai mergem cât mai des și prin pocăință și viață creștinească să lucrăm ogorul mântuirii. În toate cele bune trebuie să fim întâi. Și la lucrul mâinilor, și la biserică, și la milostenie, și la post, și la rugăciune. Cu mâinile trebuie să lucrăm. Așa ne-a vrednicit Dumnezeu ca să lucrăm și să plătim pentru păcatul strămoșilor noștri. Dar cu mintea trebuie să ne rugăm. Cu picioarele să călătorim pe calea vieții. Dar cu limba să lăudăm pe Dumnezeu și să dăm sfaturi bune duhovnicești. Să creștem copiii noștri în frică de Dumnezeu. Să-i creștem în respect unii față de alții și în dragoste frățească și creștinească. Să trăim în pace cu iubitorii de pace, iar de oamenii răi, răzvrătitori, eretici, care sunt depărtați de la credința cea adevărată, de oamenii iubitori de patim să ne ferim și să nu cădem în ursele lor. Să nu ne biruim nici de mândria hainelor, nici de laudele sau ocara oamenilor, nici de beție sau de destrunare sau de mulțimea grijilor pământești, vremelnice și trecătoare, care stăpânesc, din păcate, lumea de astăzi. Le vom face așa, le vom duce o viață liniștită, vom avea timp mai mult de rugăciune și vom fi fericiți atât pe pământ, pe acest pământ, dar mai ales în cerul. Atunci vom putea cânta împreună cu prorocul David. Bogații au sărăcit și au flămânzit, iar cei ce-L caută pe Domnul nu se vor lipsi de tot binele, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.